La Echilibru sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi o să răspundem la întrebarea de ce păstrăm relațiile toxice. E bine, de foarte multe ori aud clienți care spun îmi face rău, este o relație toxică, nu-mi place să fiu acolo și totuși rămân. Totuși nu pot renunța. De ce nu pot renunța? E bine, este cumva dincolo de controlul nostru absolut. Știu, sună ciudat, mai ales că în general ne place să credem că avem control pe orice. E bine, sunt mai multe fenomene psihico-emoționale prin care nu putem să controlăm orice și ne dăm seama că suntem imperfecți și oarecum manipulabili datorită sensibilităților și vulnerabilităților noastre. Da, o zic cu zâmbetul pe buze, pentru că, contrar opinii generale în care sensibilitățile și vulnerabilitățile noastre sunt ceva absolut groaznic, care trebuie eliminat și scos odată pentru totdeauna, să nu fim niciodată sensibili, să nu fim niciodată vulnerabili. Ei bine, asta este o idee utopică. În plan real nu există posibilitatea să nu avem vulnerabilități, dar cel mai bun lucru este că asta nu e un lucru rău. Pentru că, da, într-o lume care tinde să devină narcisică, în care sunt foarte mult promovate valorile și principiile narcisismului, în care puterea și succesul într-o viață de om înseamnă să calci pe ceilalți și să nu te intereseze absolut nimic decât performanța și tot ce dobândești și cu ce poți epata în fața celorlalți ca să fii mai grandios, mai grozav. Vulnerabilitatea nu este permisă sau, mai bine zis, vulnerabilitatea este speculată și folosită în mod negativ. Însă, vreau să specific că dacă se poate să fie foarte clar, asta este o caracteristică a psihopatiei în mod excepțional. Pentru că nu există posibilitatea, cum spuneam și mai devreme, să nu avem vulnerabilități, iar acesta este un lucru bun. Freud avea o vorbă care spunea: din vulnerabilități va veni puterea ta. Pentru că aceasta este realitatea. Vulnerabilitățile sunt cele care ne fac umani, imperfecți, dar aceste vulnerabilități ne permit să fim în relații, ceea ce narcisismul, histrionismul, compulsivul, psihopatul, schizoidul, adică toată zona de psihopatologie, nu au. Ei nu sunt capabili să facă relații și ca atare vor invidia și vor urâ, vor purta pancarde dacă este nevoie, doar pentru promovarea eliminării vulnerabilităților. Este adevărat, nu este plăcut să avem o vulnerabilitate și să fie speculată în mod negativ și în mod special împotriva noastră. Însă, vulnerabilitățile și rolul lor este să protejeze. Ele protejează integritatea noastră psihică, protejează modalitatea noastră de a relaționa, sunt o parte din identitatea noastră, iar fără ele n-am fi altfel decât o mulțime mare de roboți, eventual narcisici. Ceea ce, desigur, nu ne dorim. Vorbim despre vulnerabilitatea față de o altă structură atunci când avem în vedere dependența sau dificultatea de a ieși într-o relație toxică, este peste noi. Pentru că o să încerc să explic astăzi, dacă nu reușesc să mă încadrez cu o explicație într-un timp rezonabil, o să o împart în 2 episoade. Vorbim despre motivul pentru care rămânem într-o relație toxică
chiar dacă am înțeles că este toxică și am înțeles că ni se speculează vulnerabilitățile într-un mod manipulativ care ne doare. Și totuși rămânem. Pentru că toată această dinamică a început în copilăria timpurie. Și știu, poate v-ați săturat să auziți asta de fiecare dată din gura fiecărui psiholog. Totul începe în copilăria mică. Aici este mai mult decât atât. Pentru că atunci când vorbim despre copilăria mică, uneori avem în vedere perioada de 3-5 ani. Dar când vorbim despre această vulnerabilitate față de toxicitate, avem în vedere 0-3 ani. Ca atare, nu este în controlul nostru absolut, 100%, să zicem, de astăzi nu mai vreau relații toxice și pur și simplu să nu o mai fac. Relația toxică începe încă de la naștere. Copilul când se naște, iese din corpul mamei într-o lume străină, amenințătoare, periculoasă. Și ca atare el depinde cu viața de mama sa. Conexiunea este foarte puternică, este singura pe care o știe. Dezvoltarea neuronală de la naștere este extrem de infantilă și la un nivel la care nu poate diferenția ce înseamnă lumea externă, ce înseamnă propria persoană sau mama și așa mai departe. Și este practic, fizic, într-o fuziune cu mama, chiar dacă prin nașterea fizică se separă de mamă, dar se separă de singurul lucru pe care l-a cunoscut până atunci, cu care se confundă. În primele zile, perioadă scurtă, depinde, după unii ar fi mai lungă, în care copilul doarme și mănâncă, în acea perioadă copilul se numește starea autistică sau etapa autistică, în care copilul se izolează de mediu. Doarme ca să crească, să se dezvolte. În același timp se și izolează de mediu. Nu știe nimic, nu știe ce se întâmplă. Începe și diferențiază elementele corpului său. Începe și simte separat de mamă. Acest proces de separare durează foarte mult timp. Foarte mult timp ducându-se până la 3 ani de zile. De aceea spuneam la început că avem și ne referim la etapa 0-3 ani. 0 începând încă de la naștere, apoi evoluând încet, încet. Primele săptămâni după naștere, după cum știți, sunt cruciale. Copilul are nevoie instinctuală pentru a supraviețui de îngrijiri, de prezență permanentă. Are nevoi, începe și descoperă că are funcții ale corpului care până atunci nu existau. Procesele de eliminare, procesul de hrană, este prima oară când își folosește gurița, este prima oară când descoperă că are degețele, de exemplu, și așa mai departe. Și în același timp, în toată această perioadă, primește feedback-ul mamei. În perioada autistică, copilul este izolat în sine, de cele mai multe ori nici nu are posibilitatea să vadă, chiar dacă încearcă să deschide ochii, nu vede. Ca atare, nici nu înțelege foarte mult din ce se întâmplă în jurul lui. Pe de altă parte, simțul tactil este extrem de pronunțat. Știu că există mulți oameni care consideră că copilul trebuie lăsat dezbrăcat și trebuie lăsat să se călească la mediu. Pe de altă parte, toate schimbările de temperatură, fie ele
mai reci sau mai calde sunt diferite de ce a trăit în timpul sarcinii și ca atare toate îl sperie, toate sunt agresiuni. Necesită foarte multă grijă și necesită o abordare cu atenție și cu preocupare, dar în mod special cu disponibilitate, pentru că senzurile, fiind la nivelul corporal și extrem de sensibil, sensibilitate care ulterior mai scade, atunci este o hipersenzitivitate, tot ce vine din mediu și de la mamă este tradus prin tactil, prin simțul tactil. Felul în care este ținut, în care este atins, în care este spălat, în care este consolat când plânge sau are un disconfort de orice fel, toate aceste lucruri rămân și se imprimă. Asta aviz educației care spune când plânge copilul, lasă-l în pătuț, nu-l băga în seamă, că până la urmă o să tacă. Să nu cumva să-l alinți. Este o prostie pentru că este privarea de nevoile psihoemoționale și fiziologice, biologice ale copilului, care sunt esențiale în dezvoltare. În această etapă, când copilul începe și conștientizează că există senzații în propriul corp, satisfacerea nevoilor copilului face diferența dintre bine și rău. Copilul începe și realizează, într-un fel sau altul, nu la un nivel de conștientizare foarte profund, nu ca al unui adult sau cum ne imaginăm, diferența dintre mă doare burta, sunt consolat sau nu, plâng că m-am trezit, sunt singur sau nu sunt singur, adică persoana care îngrijește, că de aceea se numește persoană de atașament primar și 99,9% din cazuri este mama, ea este prezentă acolo și atunci copilul începe și face diferența dintre bine și rău prin faptul că un lucru rău care se întâmplă este consolat de mamă. Ca urmare a acestor interacțiuni ale mamei și disponibilitatea mamei față de copil, copilul începe să simtă atașament. Undeva pe la 4 luni, copilul începe să simtă atașament. Atașament față de o altă persoană, adică în mintea lui începe să se contureze un concept de mamă, o persoană exterioară corpului său care produce plăcere, pentru că satisfacerea nevoilor aduce sentimente de siguranță și confort, ceea ce sunt traduse ca plăcere. Ca atare, copilul abia așteaptă să îi zâmbească mamei, îi place când mama interacționează cu el, îi place să fie ținut în brațe, știe că dacă plânge urmează să fie consolat și atunci este această minimă primară interacțiune dintre cei doi. Ca atare, copilul creează și dezvoltă atașamentul, pentru că de fiecare dată când are o nevoie, persoana este acolo și chiar dacă nu are nevoie, persoana este tot acolo și atunci este o prezență constantă care oferă siguranță. În situația în care mama este absentă sau nu este prezentă în mod constant, este oscilantă privind prezența ei, acest atașament ajunge să nu mai fie securizant și ca atare ridică probabilitatea și sentimentele de anxietate și nesiguranță, care ulterior vor rămâne pe toată viața vis-a-vis de intrarea în relații. Etapa următoare este etapa simbiotică sau fuziunea, care apare de la o lună și durează până la 4 luni ale copilului. În această etapă crește conștientizarea privind lumea. Există o lume. Rolul mamei acum devine mediator
între el și lume este acea persoană care ajută să regleze emoțiile. Copilul devine conștient de disconfortul lui și în același timp devine conștient de faptul că dacă plânge, mama vine și îl consolează. Exact cum spuneam și mai devreme, conștientizarea că mama este externă și mama reprezintă lumea. Dar ei sunt în fuziune, adică mama este investită cu încredere, siguranță și confort, ca atare se afiliază, depune acest atașament, creează prima legătură de atașament în care copilul se pierde în mamă, fuzionează cu mama ca element de siguranță și mediator între lume și el. Ceea ce vine din exterior către sine nu este amenințător pentru că trece prin mamă. Când atașamentul acesta ajunge să nu fie satisfăcut din punct de vedere al prezenței mamei, dar și al satisfacerii nevoilor, că am precizat mai devreme prezența mamei, dacă e absentă sau dacă este oscilantă, ba este prezentă, ba nu este prezentă. Însă, în ceea ce ține de atașament, pentru că suntem încă la perioada tactilă, există și posibilitatea ca atingerea mamei să nu fie conținătoare, blândă și atunci atingerea în sine să fie mai dură, mai aspră sau mai limitată. Sunt și acele mame care pur și simplu stau în preajma copilului în ideea în care au grijă de el, însă nu îi acordă atenție, nu interacționează tactil cu copilul. Copilul stă în căruț sau în scoică sau în țarc, în pătuțul lui, dar mama este doar prin preajmă, dar nu-l atinge, nu-l conține, nu face contact fizic cu el o perioadă destul de lungă de timp sau îl lasă să plângă, să nu fie alintat. Ca atare, tipul acesta de atitudine face copilul care cere după satisfacerea nevoii de orice fel, că nevoile copilului sunt și de atenție și de grijă și de iubire și de atingere, adică la o vârstă atât de mică până în 4 luni de zile, siguranța se creează prin atingere fizică. Mă ții în brațe, mă simt în siguranță. Este o necesitate a copilului, nu este un moft, nu este alintare. Copilul are nevoie de atingere fizică din partea mamei ca să se poată simți în siguranță. În condițiile în care atingerea mamei sau modul mamei de raportare la copil este mai aspru, copilul poate dezvolta atașament ambivalent, uneori este, alteori nu este mama, uneori mă iubește, alteori nu mă iubește, sau atașament evitant, nu-mi trebuie să, mai bine să nu pună mâna pe mine decât să mă smucească sau să mă facă să mă doară sau să mă sperie, sau atașamentul anxios în care copilul devine dependent față de mamă. Am mai vorbit într-o ediție anterioară vis-a-vis de tipurile de atașament. Pe de altă parte, era important în subiectul nostru de astăzi să facem o clarificare un pic a etapelor, pentru că această derulare a etapelor la oricare dintre acești pași, mama nu este disponibilă, nu este suficient de hrănitoare pentru copil, creează și blochează în copil dezvoltarea sănătoasă a emoțiilor și a relaționării. Plecând de la premiza că avem un copil sănătos, adică nu s-a născut deja pe baza unui potențial genetic de limitare a capacității de contact și de relaționare cu ceilalți oameni, dacă vedeți încă din prima săptămână de viață, din prima lună de viață, din primele 4 luni de viață, putem să creăm acest atașament nesecurizant care să rămână pe viață întreagă. În momentul în care aceste
nevoi ale copilului nu sunt hrănite fix până la nivelul ăsta, la 4 luni de zile, copilul rămâne în această atitudine care a fost tratat ca o normalitate a existenței. Pentru că la 4 luni de zile copilul nu își alege cum își dorește să fie tratat, cum ar trebui, cum ar avea nevoie. Copilul simte instinctual nevoia și nu o primește. Ca atare, evoluția, dezvoltarea se blochează. Copilul rămâne în această fuziune cu părintele, în această agățare, ca în cazul atașamentului evitant, copilul rămâne agățos tot timpul, disperat să aibă mama prin preajmă, rămâne rece și detașat, ca în cazul atașamentului evitant, când mama nu este sau este aspră în atingere, sau, dacă sunt toate nevoile satisfăcute, într-o dezvoltare armonioasă plecând mai departe. Iată că aici, pe această etapă, în zona de fuziune, am insistat să o aduc în discuție pentru că foarte mulți adulți aduc vorba despre acest tip de iubire fuzională. Desigur, narcisicul cred că este în topul listei, pentru că el rămâne blocat în această etapă, nu a primit, este frustrat. Ca atare, ceea ce face să suporte durerea respingerii și a evitării mamei este să gândească și să idealizeze. Narcisicul ajunge să-și gândească iubirea pentru că mama narcisică spune: eu te iubesc, dar te iubesc corect, te iubesc cum scrie la carte. Nu te pup ca să nu ți se urce la cap, eu te iubesc, dar nu-ți arăt că te iubesc. Te privesc de drepturile tale fundamentale ca să te țină în relație cu mine și să aibă sens pentru mine prezența ta. Între noi doi trebuie să fie o tranzacție. Eu mi-asum responsabilitatea creșterii tale. Tu trebuie să-mi plătești mie cu supunerea și cu apartenența pe o viață întreagă. Veșnic vei fi copilul meu, veșnic voi fi mama ta, veșnic trebuie să răspunzi în fața mea. La pachet, bineînțeles, cu critica. Niciodată nu ești suficient de bun, niciodată nu faci totul bine, niciodată nu sunt suficient de mulțumită de tine. Eventual și cu pedeapsa, că este o pedeapsă ce știe că îi place cel mai mult exact acolo, îl pedepsește, sau e pedeapsa prin umilire, rușinare în public, sau este pedepsa prin excludere emoțională, prin șantaj emoțional, respingere emoțională, prin tratamentul tăcerii. Mama pedepsește. Pedepsindu-l pe copil, copilul nu poate crește, nu se poate separa, nu se poate autonomiza. Ca atare, el rămâne în această veșnică etapă de fuziune cu mama, fiind total dependent de opinia ei, de reacția ei, de acordul ei, de acceptarea ei. Și ca atare disociază atât de mult că mama este singurul lucru pe care l-am. Mama este cea care mi asigură supraviețuirea, care are grijă să-mi și scoată ochii cu asta, adică nu cumva să uit vreodată. Atâta timp cât supraviețuirea mea depinde de ea, n-am voie să fiu supărat pe ea. Trebuie să-mi fie rușine dacă eu simt sau gândesc ceva negativ despre mama mea, trebuie să-mi fie rușine dacă eu cer iubire, să-mi fie rușine dacă am nevoie să fiu ținut în brațe sau să am parte de atenție ei și de căldura emoțională. Și atunci copilul, din instinct de apărare, își retrage emoționalitatea din relația cu mama. Dacă se întâmplă acest lucru până în 4 luni de zile, avem un mecanism inconștient cu ce se întâmplă cu narcisicul.
În momentul în care el se retrage din relația emoțională cu mama și își blochează emoțiile, își blochează dorințele și nevoia de iubire, iar rămân în continuare ideală, doar că el devine obiectul rău. El devine cel care nu merită, care nu este niciodată suficient și nu se va separa de ea niciodată, va fi veșnic dependent de ea. Nu contează că are 40 de ani, 50 de ani, că are 2 copii, 5 copii, 3 neveste și mai știu eu ce. Restul sunt variabile, dar mama este cea care rămâne veșnic în viața lui prezentă, decide, este drastică, este foarte capricioasă și critică vis-a-vis de partenerele copilului sau partenerii copilului său. Pentru toată viața, niciodată nu îi place nimic. Când crește ulterior copilul, ajunge să o urască. Își dă seama ce se întâmplă, ajunge să o urască, dar tot nu se separă. Vă spun lucrurile acestea pentru că de foarte multe ori sunt femei care sunt în relații de căsătorie cu copii, iar partenerii, și sunt foarte supărate că partenerii lor ascultă de mamele lor mai mult decât de ele. Ele se simt în plus, se simt neglijate, se simt nedorite, iar el umblă între mama și ea, pendulând permanent. Mama a zis aia, când se întâlnește cu mama se ceartă și face alianță cu soția, când se întoarce la soție se ceartă cu soția pentru mama și se duce la mama și uite așa, în permanență toată viața, lucru care este extrem de frustrant și de alienant, pentru că aceste femei trăiesc cu senzația că sunt singure în relație, evident. De asemenea, în celălalt pol, când bărbatul este partenerul unei femei narcisice, ea are același tip de relație cu mama ei, adică pare femeia independentă și puternică, are pretenția ca soțul ei să fie înțelegător cu ea. Pe de altă parte, mama este mai presus decât orice, o ceartă și vorbește foarte urât despre mama ei, dar când vine vorba despre ceva ce a spus mama ei, este foarte dornică să aplice ad literam și nimeni altcineva nu are niciun cuvânt de spus. Întotdeauna este frustrant pentru că apare un comportament dual, oscilant, care nu se regăsește nicăieri și logica firii ar fi să renunțe la această relație sau cel puțin să confrunte. E bine, copilul narcisicului, care la rândul său este narcisic, nu confruntă niciodată. Are certuri, are cuvinte urâte pe care le aruncă apropo de idealizare și denigrare, doar că dacă vă uitați cu atenție, niciodată nu se închide acest ciclu. Pentru că exact asta face cu părintele, exact asta s-a întâmplat în relația cu mama când era mic mititel. A fost, sau cel puțin încearcă să se ducă ca să se poată întoarce la iubirea aceea fuzională, pe urmă își dă seama ce s-a întâmplat, se sperie, vrea să refuze, devalorizează pentru că este mult prea mult și nu poate să o ducă, însă în loc să se individualizeze și să se separe, rămâne și repete același ciclu între iubire și devalorizare. Se mai zicea love and hate relationship. Dar este acest ciclu de idealizare, de valorizare care a dat naștere narcisismului. În această oscilare perpetuă și nesiguranță perpetuă a narcisicului, care nu știe dacă este iubit sau neiubit, nu știe dacă este bun sau rău,
nu simte iubire, dar nu simte că este iubit, dar îi se spune că este iubit, nu primește, dar trebuie să ofere. În această paradigmă a contradicției în permanență, narcisicul renunță la emoționalitate, renunță la încrederea în relație și rămâne doar la nivel cognitiv. Însă nu poate trăi cu această oscilație și ca atare o repetă și o repetă în toate relațiile din viața sa ulterioare, aceeași dinamică pe care a avut-o cu mama, și simte nevoia să se rupă. Tocmai de aceea că tot ați întrebat de mai multe ori, de ce trebuie neapărat să se rupă relația? De ce trebuie neapărat să renunțe? Pentru că este nevoia individuală de separare și autonomizare pe care n-a reușit-o să o obțină în ciclul normal de dezvoltare psihoemoțională. N-a reușit, s-a oprit acolo, la nivelul acela de 4 luni. Copilul narcisicul în general are o vârstă psihoemoțională de obicei între 3 și 5 ani, însă plaja emoțională la care se instaurează și rămâne blocat este între 2 și 9 ani. Deja dacă are vârstă emoțională de 9 ani, începi să nu prea îți mai dai seama cât de gravă este situația. Adică este înalt funcțional. Și atunci are nevoie să facă în mod instinctual această separare pentru că nu suportă fuziunea. Pe de altă parte o aplică din nou și din nou și din nou pentru că încearcă să reitereze sentimentele acelea de siguranță și beatitudine de la nivelul nașterii sale, din perioada în care totul era perfect și minunat, dar pe care le-a pierdut și nu știe din ce motiv. Cumva la vârstă de adult își dă seama din ce motiv, doar că nu poate scăpa din această dependență perpetuă. Și am să explic într-o ediție anterioară și de ce a rămas prins captiv acolo. Este, desigur, dinamica despre care am vorbit în ediția de astăzi, doar că nu este doar atât, sau mai bine zis, putem fi și mai expliciți de atât, ca să puteți să aveți o imagine de ansamblu, o imagine privind toate dimensiunile dezvoltării narcisismului și, bineînțeles, și a altor tulburări, dar în mod special a narcisismului pentru că este cel mai frecvent dintre toate tulburările. Este important de înțeles că narcisismul este un mecanism de apărare dezvoltat într-o perioadă infantilă primară. Nu este o alegere să fii narcisic. Omnipotența și senzația grandiozității este firească în evoluția copilului, în evoluția dezvoltării sănătoase a copilului. Trebuie să trăiască acea etapă ca să poată să aibă curaj să se desprinde de mamă și să încerce mai departe. Și odată cu încercările ulterioare să se regleze și să se raporteze la normalitate, ori dacă mama își dorește foarte mult să-l țină lângă ea, copilul nu mai are posibilitatea să facă asta. Tocmai de aceea vreau să explic aceste etape, pentru că sunt esențiale, dincolo de este rău să bați copilul, dincolo de atunci când critici un copil, îi minimalizezi personalitatea și îi distrugi încrederea de sine pe veci, nici de cum nu o construiești, nu îl întărești, nu îl faci mai puternic, este important și să se înțeleagă de ce. Pentru că am văzut tendința aceasta de raportare la copil undeva până pe la vreo 10 ani, ca și cum el nu știe de nimic și nu înțelege de nimic și putem să facem orice, că oricum o să uite și nu-și aduce aminte, versus o relație fuzională între mamă și copil pe care și-o dorește mama foarte mult, ne permițându-i copilului în mod activ și conștient să crească și să se autonomizeze numai din disperarea ei de a nu rămâne singură. Nu este suficient să spun că este abuz.
Pentru că doar că o spun că este abuz, înfurie pe mulți care n-au, nu știu, să zic, chef sau deschidere să încerce să înțeleagă aceste lucruri. Pe de altă parte, nu este vorba despre cuvântul în sine. Nu este vorba că folosim cuvântul abuz, este vorba despre efectul pe care îl provocăm. Pentru că deseori aceste mame care nu-și lasă copiii să crească, după aia ele se plâng cel mai tare că este ceva în regulă cu copiilor. Și ele se consideră cele mai rănite, să zic așa, și mai nedreptățite în această dinamică. Tocmai de aceea încerc să explic această dinamică, pentru că e important să fim conștienți ce înseamnă îngrijirea unui copil și la ce ne raportăm în mod expres când vorbim despre un copil mic. Copilul nu are obligații față de noi. Exact, niciuna. Și orice abordare de un alt tip este greșită, mai mult sau mai puțin intenționat. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.